În vastul și înghețatul ținut al Arcticii, unde zăpada strălucește sub soarele neîntrerupt, trăia un urs polar pe nume Nanu. Nanu nu era un urs polar obișnuit. În timp ce majoritatea urșilor își petreceau zilele vânând foci pe banchizele de gheață, Nanu avea o pasiune neobișnuită, adora să colecționeze pietre. Nanu avea o colecție impresionantă de pietre de toate formele și culorile. Le găsea pe țărmuri, pe fundul oceanului sau chiar în stomacul focilor pe care le vâna. Fiecare piatră avea o poveste pentru Nanu. Își amintea cu drag de ziua în care a găsit o piatră albastră strălucitoare, ascunsă sub un strat gros de zăpadă. Sau de momentul în care a descoperit o piatră roșie, netedă, pe care a numit-o piatra focului. Colecția lui Nanu era secretul său cel mai prețios. O ținea ascunsă într-o peșteră de gheață, unde mergea în fiecare zi să le admire și să le aranjeze. Pentru Nanu, pietrele erau mai mult decât simple obiecte. Erau amintiri, erau bucurii, erau comori. Într-o zi, în timp ce Nanu se plimba pe malul oceanului, a văzut un grup de copii eschimoși care se jucau pe gheață. Copiii l-au observat pe Nanu și au început să se teamă. Nanu, văzând teama lor, s-a simțit trist. Nu înțelegea de ce se tem de el nu le-ar fi făcut niciodată rău. Atunci, Nanu a avut o idee. S-a dus în peștera sa și a ales cele mai frumoase pietre din colecția sa. Le-a pus într-un săculeț de piele și s-a întors la copii. Le-a arătat pietrele și le-a explicat că le-a adus un cadou. Copiii au fost surprinși. Nu se așteptau ca un urs polar să le ofere cadouri. Nanu le-a povestit despre pasiunea sa pentru pietre și despre faptul că fiecare piatră are o poveste. Copiii au fost fascinați de poveștile lui Nanu și au început să se joace cu pietrele. Nanu s-a bucurat să vadă că nu se mai tem de el și că se distrează împreună. Din acea zi, Nanu a devenit prietenul copiilor eschimoși. Îi vizita în fiecare zi și le aducea pietre din colecția sa. Copiii îl așteptau cu nerăbdare și îl ascultau cu atenție când le povestea despre aventurile sale. Nanu a învățat că prietenia nu ține cont de diferențe și că un urs polar poate fi un prieten bun pentru copii.